bun venit la episodul 3 de vlogs. Eu în acest episod, mai v-am spus și în 2, mă voi urca în stâlpul acesta. Nu tot, că e cam mare și curentează în sus. Probabil. Hai, ducem partea aia. Și vom urca în zona unde curentează. Și colegul meu deja încep sur și încep și eu. Sperăm să nu ne curentăm, că fiindcă e viața noastră în joc. Să fute de Dumnezeu, dar dacă de curentăm, nu se fute. Ala, de aici nu mai pot mai mă urc, nu știu de ce. Tu mai poți să mai te urci de aici? Eu nu. Ești cam greu pentru mine că eu țin și telefonul. Fac partea bună, îmi faci capul cu cealaltă parte. Da. Încearcă să te urci. Dar eu pot să mă urc pe partea și ea. Ai de curul meu. Ai de curul meu. Ai de curul meu. Da, fute Dumnezeu. Vedeți, doamne? Doamne, doamne. Speram să nu cam. Woo! M-a aruncat și pe această bară. Și prietenul meu încă e acolo. Mă dau jos. Oh! Stente. Nu că mă lasă bătut, Dar se lasă. că vreau să mă las de 2 ori bătut. Și că se lasă. Și ce să facem aici singuri? Mă fute Dumnezeu, că o pus ambalaj. Pus ambalaj. Vai de mine. Foarte periculos. Deci, eu sunt aici. Și el e acolo. 1959. Și cam atât cu acest vlog. Nu uitați să dați un like, să vă abonați la acest canal. Bye bye!